Salutare doamne, bine ați la un nou episod de Game News. Taica, eu sunt Nișoare 170 și cum ați auzit este al doilea episod din Game News. Taica, priviți și voi acum. Vedeți ce note și am făcut un joc la prostie. Uitați, Americ Talent. Asta e nume de notele ăștia 10, 9, 10, 10. Dar din păcate mai am filmat eu și tot la fel. Când filmam era genul ăsta, când, nu știu, ori respect, acum fac, dacă cred că se aude cuvântul că fac așa cu mâna aia, se auzea genul ăsta. Da, dacă auziți, cum să... Și haideți să vedem câți bani facem cu ăsta și să mai vrem și activ. Bun, și am văzut că, da, se vede destul de bine. Bun, hai să vedem de primele vânzări câți bani facem. O record. Oh my God. Wow, din capul meu nu mai pot să râd. Da, haide. Mamă, dar câți bani avem. Scuze că acum dacă suflu în microfon, dar na, mă ia cu inima. Doar când văd Billboard și am pot. Ca să ne facem aici la... O să ne facem... cum să zic? Servitori, da, servitori, ne facem servitori. Da, noi ne facem, știi? 1, 2, 3.000. Well, da, hai, buget. Hai că dăm la tot să vedem cum este. Dăm la toate, dăm ăla care este mai bun. Level ăsta, level 1, level 2. Și vă dați seama că ăsta uite ce are ăsta. Uai, gold. New research news, medium games, distribution. Deci cum vedeți mă cum se fac bani. Dar îmi pare rău că n-am filmat că văd cum vă leteam și vouă chestia aia. Să faceți și voi la fel, să faceți cu banii ăștia. Level 1, level 1. Ăsta la Lecro este și aici și aici. Ca asta vreau să fie și acolo și acolo. Și la Dexin și la tehnologie. Încă se mai vinde. Bun. 70. Avem bani. Pe ăsta măcar să fie bun. Sper să nu se audă acum așa pe fundal zgomotul ăsta. Sper foarte mult să nu se aude sau să respir eu în el. Hai că îl luăm pe ăsta. Hai că asta mai facem un... Hai să-ți dăm un... Fire. Research. Nu topic. Air. Hai buția. Ok, este fain. Eu sunt boss să mă caut nume de companie ASU 2.0. Trebuie să pun 3.0 că am dat de 2 ori faliment. Da, pot... Bun, să-i anținez pe ei. Da. Monosound, hai că dăm aici. Dăm aici. Mod coding complet. Da, dăm și noi aici. Dăm și noi acolo unde putem, nu? Hai că dăm pe start frame. Dăm
Don't repeat aici. Ce secol expert. Da, trebuie să iau din Battlefield. Un contract bun. Cred că s-a văzut când ești am refresh-uri. Dacă nu poți să costa cu cum se numește, cu Camtasia, nu poți să filmezi jocul, trebuie să filmezi așa, să fac eu chestiile alea și cred că de asta vedeți pe aici bările ăștia bun. Avem da, hai că s-au însemnat Divilu, The Medium. Ce-a fi făcut asta? Air Plane 2.0 Air Plane Simulation ăsta. Așa am făcut am dat Prison, da, am dat Simulation, am dat game link ăsta și am dat aici. Deci bun, 2 de grafică, să vedeți și voi. Așa. Dar ce bani e ala asta, sper să facem ceva. Nu mă interesează la chestia asta. După, tot la fel, uitați-vă voi. Da. Ce faci? Da. Tehnologie. Așa aici. Bun, ok. Se ocupe și acolo. Frumos. Bun. Doar 6 minute au trecut. Pare rău că vorbesc mai încet, dar cred că o să-mi dau vocea mai tare. Dar și dacă auziți acum, este muzică pe fundal. Bun. Mă pun și acolo, da? Să fiu important. Dar ce-mi facem aleagul ăsta? Unde dau eu acum? Acum am fac și mai mare lagul. Bun, hai să staldăm aici pe grafică. Aici, ok. Bă, dacă am lag și la jocul ăsta îmi bag picior. Dar nu știu de la ce am lag. Dar îmi pare rău, am acolo un calculator mai slăbut. Dar mă țin destul de multe jocuri, da. Bun, finish. Nu, băgaram cu bug. Da, odată am băgat cu 10 bug-uri și am făcut vreo 1000 dintr-un joc. Bun, repede, 3D grafic V1. Uite, popular, bun, uite, a apărut asta, o consolă nouă. Vena. Oasis. Da, valiz, simulation nu merge bine pe game-ul ăla. Și o potențial. Bun. Hai să dăm un report. Game report. Nu. Nu este un game report. Uite. American Internet. 9,7 profit. Am băgat 100 de mii, am făcut business 3,8 mii și profitul 3,7. Bun, select. Să vedem și noi ce l-a făcut atât de faimos. Bun.
Prison and simulation is great combination. Toți quest-uri nu sunt foarte importante în titlul ăsta de joc și platforma așa simulation gaming este foarte bun. Deci ați văzut. Bun. Hai să vedem aici. Jore 1708 V2 Game tutorial, dăm full ca să na mod, ce-mi place lag-ul ăsta, îl iubesc și dacă am la jocul ăsta, vă dați și mă trebuie să schimb Windows-ul. L-am, wow, l-am de ceva timp și na mai trebuie, dar să-mi bag jocurile într-un fel, o să le bag în de, știți că mulți de unul nu-l formatează. Numai eu ce mi-ar place să dăm acum faliment. Dacă nu vorbesc uneori, îmi întorc capul să respir, să nu respir în microfon. Până acum mi-a venit să strâng. Level 2, hai că dăm aia. Da. Windows, no. Păi că am făcut și de la asta bani, haideți să facă și asta. Poate, bun. Hai să facem un topic nou. Te rog, prin contractul din ia da. Bun. Wow. Să facem pe asta. Aha, bine, hai că dăm. Accept. Yes. Topic. Citi. Sim. Citi. V2. Da, mai am făcut-o așa. Simulation. Vena. Mamă, dacă nu facem acum bani cu asta, îmi bag piciorul pe ăla. O să dăm faliment. Lumea. Bun. Tutorial, nu știu. Bun, o să lăsăm așa pentru toată viața. Nu, dar ce bine să vin de la iPhone 2.0. Bă, dar am o întrebare, de ce am aha. Mi se făcea upgrade la un joc, îmi pare rău pentru lag, dar na. N-am ce facem. Very good. I love you, lag. Bă, vând lag, cine vrea. Dar n-am ce face dacă mi se face update-ul la jocul ăla, n-am ce face. Înainte de acum încolo, când vreau să filmez, neapărat trebuie să ies din tot, din origin, din stream, din tot, că mi se dau logot, că mi se fac upgrade-uri de ăștia. Ori. Și bine, mi se pare mie sau mi se descarcă jocul pe care vreau să fac despre asta prezentare la canal. Da, am crezut că nu voi avea lag. Hai că mai lăsăm puțin oricum, hai să facem 30 la ambele. Oricum, nu cred că
unul bagă baguri, altul le rezolvă. Acum băgară 2, numai unul le rezolvă. Hai că dăm finish. Recorduri peste recorduri, mă, recorduri peste recorduri. Ia sincer, came in. Oh, ultima, dar am dat pe spate, mă. No. 7. 8. Ok, slow. Că nu contează notele, dacă vă vinzi aici mult, faci chiar foarte mult bani. Wow. A, dar trebuie să dăm acei descripții. Hai să dăm transferat. Un nivel. Bun. You are looking for source. Câți fani avea? Haideți că am făcut și noi un 15 minute. Bun. Eu sunt Joale 1708 și îmi pare rău că în acest episod am vorbit mai întâi, dar nu este foarte cald, că da, stau la țară și acum sunt lângă geam și mi cald și multe chestii. Dacă vă place puteți da un like, adică nu mă mai interesează de like-uri, ok? Vreau să-mi arătați că vă place prin comentarii. Scrie acolo, îmi place. Și am vrut să vă zic, dacă minim 1 și maxim cât o fi, vreau să fac serie cu jocurile la Playground, care faci tu fabrică, care te ești în gen fabrică de... Tu faci acolo boală și ataci toată planeta. Bun, eu sunt Joale 1708 și acesta a fost al doilea episod din Game Dev Tycoon. Bye! De pe F10 se oprește.